Salutare tuturor, fraților, și mă bucur foarte mult să vă întâlnesc pe acest canal, a cărui misiune principală este demistificarea tuturor lucrurilor legate de vechile religii. Pentru că numai așa putem ajunge la o finalitate practică în ceea ce privește aceste religii, a căror mesaj de bază a fost distorsionat și mistificat de către oamenii primitivi, care nu aveau un nivel științific destul de avansat pentru a înțelege ceea ce se întâmpla de fapt în acele timpuri. Dar acum noi trăim într-o cu totul altă eră și a venit timpul să înțelegem în sfârșit. Acest video este despre cea mai importantă întâlnire de gradul 3 care a existat vreodată pe Pământ, întâlnirea care a marcat începutul acestei demistificări totale. A avut loc între reprezentantul de bază al civilizației care a creat întreaga viață de pe Terra, civilizație denumită Elohim în Biblie, și francezul Claude Warrion, care urma să devină la puțin timp după aceea Rael, ultimul profet trimis nouă de către Elohim. Iată descrierea acelei întâlniri. Chiar de la vârsta de 9 ani am avut doar o pasiune: cursele de mașini. Am înființat o revistă specializată în sporturile auto în anul 1970, pur și simplu pentru a trăi în mediul unui sport în care omul încearcă să se autodepășească în mod constant, în același timp zbătându-se să-i depășească și pe alții. Încă din anii timpurii ai copilăriei mele, am visat la ziua în care voi deveni un pilot de curse auto, călcând pe urmele cuiva faimos, precum Fangio. Mulțumită contactelor pe care le-am realizat prin intermediul revistei pe care am creat-o, mi s-a oferit oportunitatea de a participa în competiții și aproximativ 10 trofee împodobesc acum apartamentul meu ca rezultat al acestor curse. Pe data de 13 decembrie 1973, totuși, m-am dus pe un vulcan, admirând de sus Clermont-Ferranul, în sud-centrul Franței. M-am dus acolo mai mult pentru a lua o gură de aer proaspăt decât pentru o tură cu mașina. Mă mâncau picioarele după un an întreg de frecventare a curselor din circuit în circuit, mai tot timpul trăind pe 4 roți, ca să spun așa. Aerul era rece în acel moment, iar cerul era mai degrabă mohărât cu ceață pe fundal. Am mers și am mărșăluit puțin, părăsind locul în care era parcată mașina mea, în dorința de a ajunge în centrul craterului numit Puy de la Sola, acolo unde veneam des vara pentru picnicuri împreună cu familia mea. Ce loc superb și sănătos era! Să te gândești că acum mii de ani, chiar în locul unde stăteam, lava țâșnea afară la temperaturi incredibil ridicate. Bombe vulcanice decorative mai pot fi încă găsite printre sfărâmături. Vegetația sărăcăcioasă semăna cu regiunea Provence din Franța, dar fără strălucire. Tocmai voiam să plec și m-am uitat pentru ultima dată peste vârful muntelui circular care s-a format prin acumularea cenușei vulcanice. Îmi aminteam de câte ori am coborât pe aceste pante abrupte, ca și cum aș fi fost la schi. Deodată am văzut în ceață o lumină roșie intermitentă, apoi un fel de elicopter cobora către mine. Un elicopter scoate un zgomot de obicei, dar în acel moment nu am auzit nimic, nici măcar cea mai mică șuierătură. Un balon, poate? Obiectul era deja la aproximativ 20 de metri deasupra pământului și am reușit să observ că avea o formă puțin turtită. Era o farfurie zburătoare. Întotdeauna crezusem în existența lor, dar nici nu visasem vreodată că am să văd vreuna. Măsura cam 7 metri în diametru, în jur de 2,5 metri înălțime, era plată pe dedesubt și în formă de con. Sub ea
o lumină foarte puternică emitea flash-uri, în timp ce deasupra o lumină albă intermitentă îmi amintea de camera cubică cu flash-uri. Această lumină albă era atât de intensă încât nu mă puteam uita la ea fără să nu mă orbească. Obiectul continua să coboare fără cel mai mic zgomot până când s-a oprit și a rămas nemișcat la aproximativ 2 metri de sol. Nu mi-a fost frică, ci dimpotrivă eram plin de bucuria de a trăi un asemenea moment. Am regretat amarnic că nu mi-adusesem camera video cu mine. Apoi, incredibilul s-a produs. O trapă s-a deschis sub mașină și un fel de scăriță covor s-a desfășurat pe sol. Mi-am dat seama că o vietate trebuia să apară și mă întrebam cum va arăta. La început au apărut 2 picioare care m-au calmat, din moment ce în aparență urma să întâlnesc un om. La început am crezut că cel care cobora scărița și vine către mine este un copil. Am observat atunci cu certitudine că nu era un copil, chiar dacă forma era înaltă de doar 1,20 m. Ochii săi erau subțiri, de formă migdalată, părul său era negru și lung și avea o mică barbă neagră. Rămăsesem încă nemișcat, iar el s-a oprit la aproximativ 10 metri de mine. Purta un fel de costum verde dintr-o bucată care îi acoperea tot corpul și cu toate că întregul său cap părea să fie liber, am putut observa în jurul lui un fel de halo ciudat. Nu era chiar un halo, dar aerul ce înconjura fața strălucea ușor și pâlpăia. Părea un fel de scut invizibil, ca un balon de săpun, așa de finuț încât cu greu îi puteam observa existența. Pielea sa era albă, cu o ușoară nuanță de verde, ca a cuiva care are probleme cu ficatul. Mi-a zâmbit cu sfială și m-am gândit că este cel mai bine să întorc zâmbetul. M-am simțit mai degrabă alinat, așa că am zâmbit și am lăsat capul ușor în jos, ca de primire. Mi-a răspuns cu același gest. Gândindu-mă că trebuie să aflu dacă mă poate auzi, l-am întrebat: "De unde veniți?" Mi-a răspuns cu o voce puternică, articulată, care era ușor nazală: "De foarte departe." "Vorbiți franceza?" m-am interesat. "Vorbesc toate limbile de pe Terra." "Veniți de pe o altă planetă?" "Da," a răspuns. În timp ce vorbea, s-a apropiat și stătea la aproximativ 2 metri de mine. "Este pentru prima dată când vizitați Pământul?" "Oh, nu. Ați venit adesea aici?" "Foarte des, pe puțin spus." "De ce ați venit?" "Astăzi pentru a vorbi cu dumneavoastră." "Cu mine?" "Da, cu dumneavoastră, Claude Vorion, editorul unei mici reviste despre sporturile motorizate, căsătorit și tată a 2 copii." "De unde știți toate acestea?" "V-am urmărit de multă vreme." "De ce pe mine?" "Asta vreau să vă spun cu precizie. De ce ați venit aici în această dimineață răcoroasă de iarnă?" "Nu știu. Am simțit că trebuie să iau aer curat." "Veniți adesea aici?" "Vara da, dar aproape deloc în acest sezon." "Așadar, de ce ați venit astăzi? Ați plănuit această plimbare dinainte?" Nu știu sigur. Când m-am trezit în dimineața asta, am avut un impuls brusc de a veni aici." "Ați venit pentru că am dorit să vă văd. Credeți în telepatie?" "Da, desigur, este ceva care întotdeauna m-a interesat, la fel ca și subiectul farfuriilor zburătoare, dar niciodată nu m-am gândit că am să văd una cu ochii mei." "Ei bine,
M-am servit de telepatie pentru a vă face să veniți aici, pentru că am multe lucruri să vă spun. Ați citit Biblia? Da, dar de ce întrebați? Ați citit-o de mult timp? Nu, de fapt am cumpărat-o acum câteva zile. De ce? Chiar nu știu de ce. Dintr-o dată mi-a venit să o citesc. Din nou am folosit telepatia pentru a vă face să o cumpărați. V-am ales pentru o misiune foarte dificilă și am multe lucruri să vă spun. Așa că veniți în nava mea, unde putem vorbi mult mai confortabil. L-am urmat, suind mica scară de sub mașină, care la o privire mai amănunțită arăta mai mult ca un clopot plat, cu partea inferioară bombată și plină. În interiorul ei stăteau 2 scaune poziționate față în față, iar temperatura era potrivită, cu toate că trapa era încă deschisă. Nu era nicio lampă, dar o lumină naturală emana de peste tot. Nu era niciun instrument dintre cele care se găsesc într-un cockpit de avion. Podeaua era făcută dintr-un amestec scântuietor, care era ușor albăstrui. Scaunele erau incolore și translucide, dar foarte confortabile și făcute dintr-o singură bucată de material. M-am așezat pe cel mai mare, care era reglat aproape de podea, așa încât fața micuțului om din fața mea să fie la același nivel cu a mea. A atins un punct de pe zid și toată mașina a devenit transparentă, cu excepția părții de sus și a fundului ei. Era ca și cum aș fi fost în aer liber, dar temperatura era potrivită. M-a invitat să-mi dau jos haina, ceea ce am și făcut, iar apoi a început să vorbească. Vă pare rău că nu ați luat camera video cu dumneavoastră pentru ca să puteți vorbi lumii întregi despre întâlnirea noastră cu dovada în mâini? Da, desigur. Ascultați-mă cu atenție. Le veți spune oamenilor despre această întâlnire, dar le veți spune adevărul despre cine sunt ei și despre cine suntem noi. Judecând după reacțiile lor, vom ști dacă putem să ne arătăm liber și oficial. Așteptați până când veți ști totul înainte de a vorbi public. Atunci veți fi capabil să vă apărați cum se cuvine împotriva celor care nu vă vor crede și veți putea să le aduceți dovezi incontestabile. Veți scrie tot ce vă voi spune și veți publica scrierile sub forma unei cărți. Dar de ce m-ați ales pe mine? Din multe motive. Mai întâi de toate, aveam nevoie de cineva dintr-o țară în care noile idei sunt bine primite și în care este posibil să se vorbească deschis despre asemenea idei. Democrația s-a născut în Franța și această țară are reputația asupra lumii ca fiind țara libertății. De asemenea, aveam nevoie de cineva care este inteligent și destul de deschis la tot. Pe deasupra, aveam nevoie de cineva care este liber cugetător, fără a fi o persoană antireligioasă, pentru că dumneavoastră v-ați născut dintr-un tată evreu și o mamă catolică, vă considerăm a fi o punte ideală de legătură între 2 lumi foarte importante în istoria umanității. În plus, activitățile dumneavoastră nu vă sunt în niciun fel predispuse pentru a face revelații incredibile, iar acest lucru vă va face cuvintele mult mai credibile. Din moment ce dumneavoastră nu sunteți un om de știință, nu veți complica lucrurile și le veți explica simplu. Nefiind un om de litere, nu veți compune propoziții elaborate, care sunt greu de înțeles pentru foarte mulți oameni. În fine, ne-am decis să alegem pe cineva
care s-a născut după prima explozie atomică din 1945, iar dumneavoastră v-ați născut în 1946. V-am urmărit de fapt din momentul nașterii și chiar și înainte. De aceea v-am ales. Aveți vreo întrebare? De unde veniți? De pe o planetă îndepărtată despre care nu o să vă spun nimic datorită fricii că oamenii de pe Terra ar putea fi îndeajuns de neînțelepți pentru a ne distruge libertatea și liniștea. Este foarte departe planeta dumneavoastră? Foarte departe. Dacă vă spun distanța, veți înțelege că este imposibil să o atingeți cu nivelul dumneavoastră actual de cunoștințe științifice și tehnice. Cum sunteți numiți? Suntem oameni ca și dumneavoastră și trăim pe o planetă similară Terei. Cât timp vă ia să ajungeți aici? Atâta timp cât îmi ia să mă gândesc la asta. De ce ați venit pe pământ? Pentru a monitoriza și a supraveghea dezvoltarea umanității. Ființele umane de pe Terra sunt viitorul, noi reprezentăm trecutul. Sunt mulți oameni pe planeta dumneavoastră? Sunt mai mulți decât pe planeta voastră. Aș vrea să vizitez planeta dumneavoastră. Pot? Nu, înainte de toate, nu ați putea trăi aici, deoarece atmosfera este diferită de a dumneavoastră și nu sunteți antrenat pentru o asemenea călătorie. Dar de ce ne-am întâlnit aici? Deoarece craterul unui vulcan este un loc ideal departe de oamenii supărători. Trebuie să vă părăsesc acum. Veniți mâine la aceeași oră cu Biblia și ceva de luat notițe. Fraților, dacă v-a intrigat ceea ce ați văzut, puteți găsi în descriere linkul de descărcare gratuită a cărții care conține mesajul de la Elohim sau puteți urmări playlistul care vă va apărea la sfârșit în partea stânga sus, în care puteți găsi mai multe videouri care merg în aceeași direcție. Nu uitați de asemenea să vă abonați la canal și să activați toate notificările dând click pe clopoțel, așa încât să puteți urmări fiecare nou video pe care îl postez săptămânal. Alternativ, puteți da un like, un share sau participa și cu un comentariu, iar pentru cei care doresc să ne întâlnim și în viața reală, noi vom organiza o mare celebrare în luna octombrie, chiar acum trebuind să vă apară un video invitațional în partea dreaptă sus. Vă pup pe toți și ne vedem curând!